Bună ziua tuturor, sunt la un episod de Social Manager 2015, episodul 6 sau 7. Așa. Deci, am venit cu Elke care vă bate cu Robin. Da. Levante cu Levante îți spun, câștigă. Ok, Leva? Așa, băiatul. Vino acolo pe Robin, stai acolo, plecăm mă de acolo, vezi să pleci de la Barcelona, te rup în gură. Uite, acum am destul de rapid, vedeți? Acum merge perfect. Gol, cine? Robin! Bravo, Robin! Ați văzut de ce l-a luat pe băiatul? De ce l-a luat? Că-i băiat! Nu chiar băiat, ați văzut de ce l-a luat pe băiatul? Pentru că e Superman. Mă, nu, că nu este Superman. Nu și nu. Gol. Eu Messi, de penalti. Bravo, Messi. Nu știu ce să zic, nu știu, chiar nu știu. Gol, Messi. Și 3-0. Hai că vom schimba mina cu Robin, Neymar, să nu te superi. Nu mai probleme pe acolo, o să mai fac niște probleme pe acolo. Aha. Hai mai continuă puțin pe la... Acum. Tactică. Robin te ăla și continuă jucament. Ok, așa acolo și începe. Și lăsăm să se termină. Gol Barcelona, Jordi Alba, bravo Alba. Primul gol a fost în Robin, minutul 5. Cine? Suarez, hoțon roșu. La Palața. Cine e bun acolo? Cine e bun acolo? Pedro. Tu ești bun? Ok. Drobam așa acolo în locul Messi și... What? Am schimbat cu Suarez, Pedro. Deci am schimbat cu Neymar, cu Robin. What? One more player picked. Așa? One more. What? Bă, dar nu înțeleg. L-am schimbat cu Pedro. E bun? Pedro, bă. One more cent. Well, you have confidence in games. One more players have been removed from the picked. Știu. N-am voie să fac schimb cu el, am uitat de asta. Am așa acolo. Am uitat. Că n-am voie să fac schimb cu el. Nu știam ce zice acolo. Acolo când am citit. Sunt ce m-am dat seama. Tot mi se duce la pe și nu puteam să citesc. 4-0-3-0. Bă, că am făcut mai mult. Am pierdut puțin mai timp acolo, că tot m-am dus. Lui Suarez suspendă. Hai mă, suca, lez. Du-te unde vrei, lasă-mă în pace, copile. Duceți-vă, ce treaba mea? Poți să te duci unde vrei, mă simt. Să with of crossing sau gata, s-a dus. Deci, colci, n-ai putut să te duci. Avem cu Sociedad. Sociedad. Suarez. Pedro, mă așa acolo. Xavi. Da. Ok. Și o să facem o datorie sau nu știu. Haideți să bag. Dar ce? Cine? Ce? Să-i dă în jurii suspend player selected. Dacă ar vrea să joace? Dă în jurii... Bă, dar nu înțeleg dacă te duci. Deci, Suarez. Bă, Suarez cu Pedro. Ok, azi? Nu înțeleg. Deci, squad. Tactics. Suarez, Pedro. Pedro, Suarez. Și acum. Hai.
Dangerous suspended. Player selected. Ce player, bă? Nu mă înțeleg nimic acum. Bă, deci nu știu ce să fac. Bă, l-am schimbat. Uite-te cum mai înainte l-am schimbat. Uite, îl pun pe Xavi acolo. Și acum îl lași? Ești suspendat să ții, uite, le pun pe Neymar. Așa. Nu pasă, bă, te las. Deci, de la jurizi. Bă, uitați-le aici acum. Deci ce mă fac? Uite, îl schimb pe Suarez, așa. Deci asta trebuie să fac? Dar stai puțin. L-am pus pe Neymar acolo. Așa. Echipa. Uite, acum s-a rezolvat bugul. Neymar, bravo, Neymar. Văd că tu ești bun pe partea dreaptă. Neymar primul gol. Ce să zic? Nu, băi, da, dacă se duce la picul, poți să citești rapid așa, că nu sunt o mare. Da. Ok. Da, și de ce vreți mai tare? Că poate că filmarea am văzut că nu prea se aude. Da. Busquets, ai de gol. Ok. La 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 la. Suarez pe să-și revii. Să-și revii. Să-ți revii. Să-ți revii. Era să-l vând pe Xavi. Nu că Xavi rezervă. Cred că o să-l vin pe Xavi și o să-mi iau altul mai bun. Iar Messi penalti. Bă, dacă câte penalti. Bă, Robben niciun gol? Serios? Nu trebuie VIP sau porcării. Ok. Mai facem un meci? Rapid. Facem 3 meciuri. Hai în tactics, da, facem imediat. Neymar cu Robben acolo. Ok, așa. Hai, doamne, da, nu pot să fac așa meci. Bă, câte meciuri aveți? Cred cu Atletico, ok, hai. Ia pun ceva buni pe teren. Și ceva pe aia. Ok, sper că rapid acum s-a rezolvat bug-ul. Asta. Static. Așa, s-a rezolvat bug-ul. S-a rezolvat și acum pot să fac pe episodul 3 meciuri și v-am terminat rapid. Seria. Da. Că vă cam avem 3 meciuri. Hai că putem să o bătem pe Atletico, da? Haide, Robben, haide, Neymar. Deci am pierdut speranța că voi câștiga. Și bă, dau toți mai echipele. De cum poți? Haideți, Messi, Neymar, Robben, ce? Uite, mai. Am ce să joc, bă, dar nu înțeleg. Ce aveți, mă? Cu apărarea. Poate trebuie să-mi iau alt portă mai bun. Atacanți. Văd că meciurile au fost perfecto. Și acum... În sfârșit, Iniesta! În sfârșit, măcar tu, bravo! N-ai mic, bravo, 2-1. Măcar m-am realizat că Iniesta e bun. 2-1, 4-1, da. Table. Petite loc. Perfect, uite acolo pe spate, deci am câștigat 3 meciuri, 2 frângeri. Real Madrid, un egal și hai câte are. Atletico, 3 meciuri câștigate, 2 frângeri. Ca și mine. Real Madrid asta trebuie să facem cumva și să o batem. Cred că... am o idee, hai să facem 4 meciuri. Cu Cordoba. Hai. Prim meci. Ok, e perfect tot.
Așa, 4 episoade pe episod. 4 episoade pe episod. Zic, 4 meciuri pe episod. Iniesta și... Wow! Jordi Alba. Iniesta și Alba și Patato. Și Cordoba ne face. Stai puțin. Nu schimb pe Messi acolo. Că... Gol. Piqué, bravo Piqué. Bravo Neymar. Da, vreau să fac ceva cu tine, Messi, drăgăm așa acolo Messi, că nu știu ce pot zi Messi, dar nu prea mai faci ceva pe acolo, îmi pare rău Messi, dar am avut ce face cu tine, că nu mai dai 2 goluri, dacă vedeți, după 2 meciuri nu mai dai gol. Am putut ceva Messi, sau ce? Uite, ce drăgba. Gata, ți-a bine, bravo, doar scule băgat acolo. 5-2. Pentru că 5-2. Mai mă dă și 2 gol că am avut, da. Uite așa, 5-2, băiatul, 3 puncte plus. Cred că așa ne simt. Ok. Voi uitați dacă vreți la meciul de la meciul mă interesează. Jos, dacă... Aici, dacă vezi în general, cred că nu e important, că e așa face în liga. Ok. Cordoba, că oricum eu mă uit pe episod întotdeauna. Tactics. Unde ești tu? Sua. Luis Suarez, dar uite ce faci, Suarez, vei fi pe banca de rezerve de acum încolo. Așa, deci, Drăgba și Suarez vor fi pe banca de rezerve. Sau să ce băgăm? Nu, vei fi pe banca de rezerve, o să te bag locul lui Neymar, câteodată. Ok, să dăm și următoarea zi și uitați vă vom încheia. Hai să dăm. Am Madrid cu Atletico Madrid. Yes! Egal! În sfârșit am făcut și egal. Bravo, Atle! Tables. Poate la loc. Oh, wow, my fucking god! 4 câștigă 2 frângeri. Atletico, pe 8-lea. Ce Atletico! Atletico, făcă... Se duce în spate. Să vedem ce e pe ultimul loc. Să vedeți că să suntem așa încet. Celta Vigo e pe șoțile. Eibar. Păzăniu. Bravo. Getafe pe 14. Sevilla pe 13. Nu știu ce au păcat. Malaga pe 9. Vă că ești la Villarreal pe 12. Ca să nu sunt... Sevilla și Real Granada pe 17. A câștigat. Deci a câștigat un meci 4 frânge și 1 egal. Uite capul, bă, da. Credeam, bă, eu. Hai că place puțin de Granada, da. Hai puțin să vedem la Granada, niște jucători de la Granada. Că am văzut, știu că are pe un jucător este bun. El Arabi, ăsta e foarte bun, jucătorul. Are total de 88 de overall. Ar fi bun pentru o schimbare. Deocamdată vom fi interesați de el. Atâta. Add to shortlist. El Arabi. Am văzut că joacă destul de bun. Destul de bun. Ide joacă destul de bine. N-am ce să zic despre el. Levante. Am bas pe... Hai, doamne, Levante. Bine, sper că v-am gustat și pe să uitați, dați like, share și comentariu și următorul episod. Bye, bye!